Hei, salut! Bine v-am regăsit la primul meu episod sau la, nu știu, la cred. Ne jucăm astăzi, scuzați-mă, astăzi o să ne jucăm în Roblox. Fashionista! Uitați cum mă cheamă pe mine, mă cheamă, da, văd de pe capul meu. Mă cheamă Deria00123. Și noi tot pe bară jos, Bione 6, dacă vreți să mă căutați, că eu nu văd orice plăcere. Eu vă dau la toți. Și eu. Mi-a pus super urât. Deci ne facem punk. Adică rock, într-un fel. Mi-am pus această frizură. Am pus frizura mea inițială, aia cu albastru. Eu zbăjea. Deja de cartier. Să ne punem o față cam... O să-mi pun o față de rocker. O să-mi strălucească dinții. Uitați, aceasta este fata mea frumoasă. O să-mi strălucească dinții. Acum mergem la mine. Îmi pun aripioare. Așa. Se pot zbura. Cu ce aripi mișto. Sper că pot să mă depun. Eu nu sunt cu bănuți să văd. Voi de pe clipul lui Daria o să mă vedeți pe scenă. Blițul sus, culpul prin ea. S-o șmecher. Haine mi-am luat. Eu sunt cam gata. Am pus și o coadă urâtă. Păi eu cred că sunt gata. Am și tricoul la spate. Îmi pun corona pe cap. În joc. Nu. Realitate, l-ai peste tot. Adevărat. Glumesc. Să vedem aceste aripi. Nu. M-am dus să-mi iau chitară, dacă m-am voie. Păi, termina la română? Da. Ai scris corect? Da. Să-mi iau chitară. A fost bunica noastră. Eu cu Antenina mi-am pus și aripi roșii, coarne cu cristal, fățucă de îmi strălucesc dinții, haine cu carouri. Trebuie să schimb hainele că nu-mi plac. Îmi place doar cămașa. Să schimb tot. Nu cred că nu doar aceste aripi, man. Să fac confruntare Shaolin. Adidas și ăștia, Adidasul ăsta. Bun. Am nevoie de... Ceva rock and roll, paci. Am luat Adidas și lans la gât. Nu ăsta. Ăsta-i. Și așa brățări, frumos. Dar văd dacă am niște blugi rock pe aici. Ai? Ceva. Și eu. Uite, așa cum-s blugi? La mea nu spre așa rupți. Fete rupt. Tot. Am și aripi roșii. Nu, cornițele astea, trebuie să spun cornițele. Păi că am terminat. Unde am cornițele aici? Poți să-mi dă de jos cornițele? Fanele, nabele. Că nu știu tot. Bă, dacă ne dă să ne facem prințese, Mi-am pus cornițele la cap. dacă ne dă să ne facem prințese, Eu îmi mă pun fac această prinț. cacat. Eu mă fac Îmi pun prinț. această chestie. Să vedem. Uite asta. Mai avem 20 de secunde. E 20 de minute. 20 de minute. Să ne votăm reciproc. Că aici sunt unii care se votează reciproc. Unde ești? Ți-ai scos părul. Unde ești? La păr? Ce te văd? Repede, fui. Dar nu, că nu vreau să mi-l schimb. Nu vreau să-mi pun. Ia să de aici. Dacă m-ați văzut acum, vă dau. Mă filmezi? Filmezi de-abia de 4 minute. 5.
Cine e asta? Let me win. Zis să win. Let me win. Ce înseamnă let me win? Ana Maria. Let me. Lăsați-mă să câștig. Cred că. Let me win. Următorul. Yeah! Îți dau 5 stele. Da fidel. Știu că l-am descoperit așa. Cornela vreau să mă pun și eu. Păi zic să mai pus. Va fi asta fain. Wow! Nu-mi place. Nu-mi place. 3 de ani. Nu știu. Selena! Cine e acolo? Măta. Selena! 200. A, nu dau solo, dans 2. Dans 1. Cross! Gata, gata, ai scăpat. Doar făcea așa Darius. Eram ultimul. Trei, loc. Tu mă care ești locul 2. S-a scăpat de dans. Tot scrie că de dans. Păi și peste. Nu mă joc. Pentru că trebuie să ieșim. Și să... Ah, ba nu. Și cam atât cu acest episod nu uitați. Ba nu, fraților. Minte. Atât cu acest episod nu uitați dacă vă plăcut. Stăm 3 ore aici și ne jucăm. Poți să stai că eu ies. Am plecat, eu mă jucat. Da, mai jucăm un meci și după închidem. Wow, ai zis că te joci 3 ori. Păi de 3 ore înseamnă... 3 minute. Da. Nu cumva mă joc FIFA 2025. Ba fix asta se joacă, fraților. Bă, uitați ce freză arată. Cred că ai auzit. 2 ori bară. Bun pase. Hai, cine pică? Boșuda. Ce ne pică, să cu ce ne îmbăcăm. Cringe. Cred că cringe. Scrie CRNG. C-R-I-N-G-Y. Cringe. Adică... Oribil. Adică cringe. Ciudat. Cu C-R-I. Crin. G. Ce înseamnă? Nu-ți dă. Băi, deja mi-am găsit haine. Ce cap am dat? Deci să mă căutați, vă rog, de Elia 0023 Nu căutați, ai spus. și pe Darius Totobione. 6. Nabele. Bun. Eu la personal training, corner kick.
Cornel. Cornel Kick. Îți dăm kick, Cornele. Cornel. Dăm pasul lui fraierul ăsta. Fraierul ăsta centrează și fraierul ăsta șutează. Și dă gol, fraierul ăsta. Deci îi dă pasul lui ăsta. Îi dă pasul înapoi lui ăsta. Ăsta centrează și ăsta lui ăsta vine gol. Deci ăsta îi dă pasul lui ăsta. Ăsta dă pasul înapoi. Ăsta centrează și ăsta șutează. Șutează ca țăran. Bebe. Așa m-a făcut eu cringe. Putem. Dacă nu vă place, dați like. Dacă vă place, dați dislike. Glumeam, dacă nu vă place, nu dați nimic. Și dacă nu Dacă nu vă place, dați like și dacă nu vă place, dați like. mai dislike. Ce borș, pana mea. Ce borș, pana mea. Tati, ce borș. Deci, am să pun un link de descriere cu cum mă cheamă pe mine pe TikTok. Borș. Ok. Bun. Poate să vă capă și asta vine și șutează. Dar ce șutează că dă pilă? Chemau și goalkeeperul. Da! Stați un pic, frate. Stați un pic. Fraților, dar au plecat un pic și... Dar vezi că s-a terminat timpul. Dăm un pic stop, fraților, până când vine Dare. Am revenit, fraților. Acum trebuie să ne facem la school dance. Cum ne îmbrăcăm noi la school dance? Ne îmbrăcăm foarte fain. Nu punem acest pe... Deci acesta este ultima chestie din asta, cum se numește. Trebuia să fac ceva gust, să instalez Google Classroom. Băi, gata, am terminat. Stai față. Cu mască, desigur, la școala de dans. Pentru că ne scoatem urechile astea. Așa mergem la school dance. Suntem un demon. Nu cred că mai sunt arpele de... Da, nu mai sunt arpele de demon. Vă da, sunt niște unele albastre. Și închis pentru băieți. Deci am terminat. Filmăm de 14 minute 28. De ce? Pus eu stop. Uitat. La 14 minute. Sau la cât? Da, deci, fraților, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați în data viitoare, pentru că am făcut foarte multe minute. Pa!